Ia să vedem, Giuliana. Ia să vedem ce facem. Ileana, liniște că fac un film. Unu, 2, 3, 4, ține mâine, 5, 6, 7, 8, forță. Bine. Hai, Clau, e gata? Da. Oh, uite așa, ia să vedem cu Clau. Nu, Clau, de gre, de gre. Doi, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo. Ia, mușchi joache. Wow, ești periculos. Clau, și tu? Ai mușchi repede, mama, de jos. Arată mușchi joache. Tine mâna jos. Într-o parte așa, într-o parte. Mâine jos, așa, strâne mușchi la burtă. Wow. Și apoi în față prima așa, strâne. Wow, Leano. Hai, Clau! Hai, dați mușchia. Dai mai repede, hai că se termină bateria. Hai că se termină bateria asta. Periu, dezbracă-te, dezbracă-te, dă-i jos repede tot. Hai. Hai. Oh, Claudio, stroie. Faceți cu una? Hai! Ia unde-i? Și cu ochi faceți? Bine. Bye bye! Bye bye.